Ieri dimineață, rușii au lansat un atac cu drone asupra pieței din orașul Nicopol, regiunea Nipru-Petrovskei. Acolo, tocmai când oamenii își făceau cumpărăturile într-o dimineață de sâmbătă, au fost distruse zeci de pavilioane comerciale. 27 de persoane au fost rănite, 5 au fost ucise pe loc. A fost rănită grav o fetiță de 14 ani, ea a fost transferată la spitalul regional. În stare gravă mai sunt încă 2 bărbați. Я за вашим документы с собой забрал. Можно гнать. Куда? Куда можно? Куда-нибудь. Și în noaptea asta rușii au atacat zonele rezidențiale din mai multe localități ucrainene. La Odessa, atacul a provocat incendii, a fost lovită o clădire din care au fost evacuați 20 de locuitori. Avem și vești bune, azi noapte, din nou, a fost atacat portul rusesc Primorsk din regiunea Leningrad. De asemenea, înflăcări și rafinăria de petrol din Tsovo, regiunea Nijni Novgorod. Lukoil Nijegorod-Vtorgsintez joacă un rol cheie în aprovizionarea regiunii Moscova, care consumă aproximativ 30% din combustibilii Rusiei și poate procesa până la 17 milioane de tone de petrol pe an. Se pare că acolo, iarăși, o rachetă a sistemului de apărare aeriană Pantsir a lovit fix o clădire rezidențială. În general, militarii ucrainieni au tot atacat ținte militare rusești, distrugând și centre de drone, sisteme de apărare aeriană și infrastructura logistică a inamicului. Ieri, despre aceste rezultate a anunțat Robert Brovdi, maghiar, comandantul forțelor ucrainene de sisteme fără pilot. Potrivit acestuia, unitățile sale, împreună cu alte unități ale ZSU, au atacat 2 baze de antrenament prezbor pentru drone kamikaze Shahed în Rusia, lângă Navli, în regiunea Bryansk, și pe aerodromul Kalino, în regiunea Kursk. Astfel, rușii nu vor putea lansa drone Shahed asupra Ucrainei din 2 puncte cheie. În plus, ucrainenii au lovit o serie de alte ținte, în special stația radar S-400 din Feodosia, sistemul de rachete antiaeriene Tor, precum și alte instalații militare, inclusiv posturi de comandă, centre logistice și depozite. De altfel, la 2 aprilie, Robert Brovdi a primit Crucea Meritului, una dintre cele mai înalte distincții ale comandantului suprem al forțelor armate ale Ucrainei. Este simbolic faptul că Oleksandr Sârski a înmânat această distincție nu într-un birou, ci direct în zona misiunilor de luptă. Unitățile dronelor ucrainene au distrus un radar S-400 în Feodosia, un sistem Tor, 2 centre SHAD în regiunile Bryansk și Kursece și mai multe posturi de comandă și centre logistice în noaptea de 4 aprilie. Atacurile au cuprins zonele ocupate Donetsk, Lugansk și Zaporojie. Suntem în ziua 1502 a invaziei la scară largă. Am depășit pragul de 4 ani de când Federația Rusă a decis să calce în picioare dreptul internațional. Astăzi nu vorbim doar despre cifre, ci despre o schimbare fundamentală de strategie. În timp ce frontul terestru rămâne într-un impas sângeros, Ucraina a început să lovească acolo unde doare cel mai tare, în portofelul Kremlinului. Lovituri chirurgicale, în noaptea zilei 1502, dronele ucrainene au lovit rafinăria Lukoil din Ktovo, aflată la sute de kilometri de graniță. Unitățile dronelor SBU ucrainene au atacat uzina siderurgică din Alchievesece, oprind producția la un amplasament industrial cheie folosit pentru a sprijini sectorul militar al Rusiei. Dronele FP2 au lovit furnale, ateliere de producție a miezurilor, sisteme de distilare, conducte de gaze și infrastructură energetică, perturbând operațiunile. Forțele ucrainene au distrus un sistem de aruncare de flăcări greu rusesc TOS-1 Asolndzefioc în apropiere de Dvorihna, regiunea Harkov, ocupată. Atacul a fost efectuat de echipajul Ravens al brigăzii 129.
Ucraina și Turcia au convenit asupra unor noi pași în cooperarea în domeniul securității și al proiectelor de infrastructură a gazelor, a declarat președintele Zelensky după discuțiile cu Recep Tayyip Erdogan. Discuțiile au inclus securitatea regională în Europa și Orientul Mijlociu. Impact economic. Reducerea capacității de procesare a petrolului rusesc este noua filozofie de război a Kievului, lovituri precise în loc de atacuri frontale masive. Efect. Aceste atacuri subminează logistica militară și fluxul de valută necesar susținerii mașinăriei de război. Unii aliați occidentali au cerut Kievului să oprească loviturile asupra rafinăriilor de teamă că prețul global al petrolului va exploda. Ucraina se luptă pentru supraviețuire. Nu poți cere unei țări agresate să nu distrugă resursele cu care agresorul îi bombardează orașele. Negocierile de pace sunt blocate, iar Rusia pregătește noi ofensive, scăzând totodată ritmul recrutărilor interne. Situația teritorială, martie, luna fără cuceriri. Pentru prima dată după mult timp, din septembrie 2023, armata rusă nu a înregistrat câștiguri teritoriale semnificative în ultima lună. Forțele ruse au început să redistribuie coloane mari de echipament militar din Donetsk către axa Zaporojie pentru a patra zi, cu o medie de 50-60 de vehicule, inclusiv transportoare care transportă vehicule blindate. Deși Putin pregătește noi forțe, armata ucraineană a reușit să stabilizeze liniile, chiar și în condiții de deficit de muniție. O navă cargo Volgobalt care transporta grâu, furat de la ucrainieni, s-a scufundat în Marea Azov, a declarat guvernatorul regiunii Herson, instalat de Rusia, Vladimir Saldo. 9 membri ai echipajului au ajuns la țărm în regiunea Herson, un mort și 2 dispăruți. Madiar a confirmat că SBS a livrat foci de salcie către un port și o rafinărie de petrol din Rusia. În noaptea de 5 aprilie, dronele de vânătoare ale forțelor sistemelor fără pilot au lansat din nou atacuri asupra portului Transneft din Primorsk și asupra Lukoil din orașul rusesc Ktovo. Pasărea ucraineană iubitoare de libertate a livrat o mână de sălci și o căruță mică pe coasta Mării Baltice. Bătem cu salcie, lovim cu drone în portofelul bunicului din buncăr. Potrivit lui Brovdi, atacurile au fost efectuate de un centru SBS separat, piloți din batalionul 9 Kairos, Brigada 414, Păsările lui Madiar, și Brigada 413, Raid. Ca o reamintire, în regiunea Leningrad din Rusia, 19 drone au atacat și avariat o conductă de petrol în apropierea portului Primorsk. Guvernatorul regiunii Nijni Novgorod din Rusia a raportat în dimineața zilei de 5 aprilie că rafinăria de petrol Lukoil Nizhegorod Sintez și centrala termică Novogorkovskaya din regiune au fost avariate în urma unui atac cu drone ucrainene. Ziua 1502 ne arată o Ucraină care învață să lupte asimetric. Războiul acesta nu se termină mâine, dar fiecare rafinărie scoasă din uz este un pas spre epuizarea resurselor rusești. Nu uitați să susțineți canalul Animatura dacă ați găsit informații valoroase. Ne auzim săptămâna viitoare cu noutăți.